Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să vedem ce urmează în viața voastră în următoarea perioadă din momentul în care vizionați acest videoclip. O să vă rog să alegeți intuitiv și o să vă rog să alegeți un număr pentru voi, un număr pentru altă persoană sau puteți să alegeți un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, un număr pentru spiritualitate, așa cum simțiți, așa faceți. Și această citire este valabilă din momentul în care ați intrat pe acest videoclip și din momentul în care o vizionați, da? Pentru că voi da și un anumit timp pentru fiecare în parte. Și avem pachetul de cărți numărul 1, să-l vedeți, pachetul de cărți numărul 2 și pachetul de cărți numărul 3. O să vă rog să alegeți intuitiv. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de voi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales primul pachet. Hai să vedem ce mesaje are tarotul pentru voi. A început citirea cu un 3 de spade. Aici văd o dezamăgire. Văd o dezamăgire care ține de o despărțire sau, în alte cazuri, este o dezamăgire care ține de o problemă de sănătate sau o problemă financiară. Cineva se simte abandonat, abandonată. Cineva are inima frântă. Și, dragii mei, aici este foarte clar mesajul. Ori în unele cazuri v-ați axat foarte mult pe tot ce înseamnă lucruri toxice, deci nu ați avut grijă de starea de sănătate, ați făcut exces sau în alte cazuri este ca și cum sunteți într-o relație toxică, într-o situație în care nu vreți să mai dați drumul, vreți să rămâneți acolo, vreți să vă păstrați foarte mult locul vostru în acea relație. Hai să vedem mai departe. Sau în acea situație. Văd aici că cineva nu prea o să comunice. Ori voi, ori altă persoană. Cineva stă și încearcă să găsească o soluție. E foarte bine, însă sfatul aici este să vă ascultați intuiția. Ar fi foarte bine. Și să încercați să comunicați, să fiți deschiși să faceți lucruri noi. Pentru că asta este problema. Cei care ați ales acest număr, să știți că treceți printr-o perioadă de transformări și voi nu sunteți deschiși. Vouă vi se par că sunt lucruri negative, că sunt lucruri rele. Eu nu spun că nu sunt dureroase, dar ideea este că Universul, Dumnezeu, Divinitatea, cum vreți voi să spuneți, vrea să vă salveze de la un turn, adică vrea să vă salveze dintr-o situație mult mai urâtă de atât, că turnul când vine dărâmă tot. Da? Așa măcar vi se dau semne. Vi se dau semne că trebuie să fiți deschiși la noi începuturi. În unele cazuri poate fi o problemă de sănătate aici sau o problemă care ține de o persoană la care voi țineți mult. Poate e o rudă, unii poate aveți legătură cu zona spiritualității, cu trecutul, zona aceasta istorică, cu vindecarea, cu arta. Aici e posibil să simțiți așa ca o senzație de concurență, iar în alte cazuri, vedeți că poate fi un moment în care aveți de-a face chiar cu ideea aceasta de concurență într-o relație. Deci, dacă vă aflați într-o relație și doriți voi neapărat să mențineți relația, vedeți că la un moment dat apare această discuție aprinsă, din care voi trebuie să învățați multe lucruri, trebuie să învățați să lăsați ceva în urmă. Trebuie să învățați să renunțați. Da, dacă ați întrebat, nu știu, dacă sunteți singuri, să spun așa, vedeți că poate apărea o persoană, dar, nu știu, o persoană care ori nu-i place unei rude, în special unui bărbat sau unui prieten. Ideea este că e o persoană extrem de apropiată de voi. Foarte interesant.
Hai să vedem mai departe. Mai departe aici văd că voi veți face un drum, o schimbare, o mutare. Faceți un drum să vă simțiți bine, să fiți bucuroși, faceți un drum tocmai pentru a rezolva o anumită problemă. Și o femeie ar putea avea un rol important în ideea aceasta de a vă muta sau de a schimba ceva. Dacă e vorba de o relație de trio, atunci lucrurile sunt favorabile pentru voi, dar mai durează, nu este chiar acum. Parcă e o discuție aici aprinsă, iarăși mai văd, între o femeie și un bărbat. No. Deci voi, dragilor, luați și vă eliberați, pentru că ăsta este scopul și durata vizitei acestei energii mai puțin plăcute din viața voastră. Bun, haideți să vedem și o carte oracol, că sunt curioasă. Mesajul este să mergeți după ceea ce vă doriți voi, dar nu vă lăsați conduși. Nu vă lăsați conduși. Atenție la persoanele toxice. La un moment dat o să apară o provocare, ori mai apare o persoană în relație, ori aveți voi o discuție aprinsă, dar ideea este că lucrurile sunt în favoarea voastră. Ascultați-vă intuiția, nu vă lăsați blocați, nu vă lăsați păcăliți de lucrurile care apar în viața voastră și lucrurile care vă pun piedici. Poate pur și simplu sunt semnale pentru voi să renunțați la ceva ce nu vă mai este de folos. Dragii mei, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toți. Iar pentru cei care doriți să mă susțineți în acest proiect, pentru cei care doriți să mulțumiți, vă invit cu drag să dați acest videoclip unei persoane dragi vouă sau să recomandați canalul unei persoane sau să distribuiți ceva pe un site de socializare, într-un grup din care faceți parte. Să mergem mai departe. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales acest tarot, tarotul Illuminati. Hai să vedem ce mesaj avem pentru voi de această dată. A început citirea. Bun, o decizie pe care cineva a luat-o și care ține de o așteptare mare. Voi ați luat decizia. Pentru că văd pe cineva care stă și se uită în depărtare. Cineva care privește undeva departe. Și asul de spade, care vorbește despre o nouă idee care vă vine, o nouă soluție sau o decizie foarte radicală pe care ați luat-o. E ca și cum ați fost puși pe pauză într-o situație și atunci ați stat, v-ați gândit și v-ați făcut ordine în minte. Văd aici iarăși o noutate care ține de un drum lung, de străinătate, de o altă țară, o altă cultură. O decizie care ține de o așteptare. Mai văd aici pe cineva care încearcă să se împartă între două locuri de muncă sau între două situații în care se simte foarte, foarte bine. O persoană care are de negociat sau cineva care încearcă să convingă pe altcineva de ceva anume. Și văd un nou început extrem de frumos, un nou început foarte stabil din punct de vedere financiar. Deci pentru cei care vă doriți un loc de muncă, da, puteți să găsiți, dar ori în altă țară, ori în alt oraș, ori este ceva ce ține de internet sau e vorba de tehnologie, de modernizare, da? Pentru cei care ați întrebat de zona carierei. Iar dacă discutăm de dragoste, e un moment în care să știți că poate să apară o nouă persoană pentru cei singuri, dar pentru cei aflați într-o relație, parcă este o perioadă în care, nu știu, ba vă distrați împreună cu partenerul sau cu partenera, sunteți invitați la nunți, la petreceri, alții e ca și cum vă faceți voi aceste întâlniri, vă faceți voi aceste reușite, ca să spun așa.
Wow, multe cărți, da, asta este, le iau pe toate în considerare, n-am ce să fac. Aici văd o invitație pe care o primiți și care, cine știe, poate ține de o întâlnire într-un grup de oameni. Poate aveți de rezolvat ceva aici ce ține de niște instituții, unii dintre voi. Și foarte interesant mi se pare această carte a familiei. Deci, dacă sunteți într-o relație cu cineva, să știți că poate duce relația într-o zonă foarte pozitivă. Puteți să vă căsătoriți, puteți să aveți ceva stabil. Cei care sunteți deja într-o astfel de situație, lucrurile merg foarte, foarte bine. Dar atenție la un rival, la un bărbat mai rece, mai detașat, care poate să poarte uniformă și care ar putea să perturbe puțin relația, pe de o parte, dar pe de altă parte o încheagă la fel de mult. Mai văd un bărbat, acum, na, dacă vă știți voi că sunteți bărbați și vă regăsiți în aceste descrieri, înseamnă că e vorba de voi, da? Iscusința voastră de care dați dovadă, modul în care gândiți lucrurile, modul în care le vedeți, pur și simplu vă ajută. Mai văd un bărbat aici, foarte tradiționalist, foarte sigur pe el, înrădăcinat în propriile sale convingeri și care vă poate ajuta foarte mult să vă închegați mai bine sau vă poate ajuta mult să vă rezolvați o problemă de familie sau o problemă pentru casa voastră în alte cazuri. Da? Luna și cu regele de cupe. Mai văd aici o femeie care ar putea avea un rol foarte, foarte important în viața voastră. Foarte interesant, dragii mei. Haideți să vedem și mesaje din partea cărților Oracol pentru voi. Sfatul este aici să mergeți pe acest nou drum și să țineți cont de șansele, de ofertele care vin către voi. Pentru că acum este momentul vostru. Acum puteți să străluciți, dragii mei. Mesajul este să vă cunoașteți valoarea, să vă cunoașteți adevărata valoare și să iertați, da? Să vă iertați pe voi, să iertați pe ceilalți, de ce nu? Posibil și acest aspect. Unii văd că sunteți indeciși să vă căsătoriți sau sunteți indeciși dacă să mergeți la o nuntă, să mergeți la o petrecere sau să stați acasă. Interesant. Dragii mei, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Vă invit la un alt număr dacă vreți să mai vizionați sau la o altă citire și nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, funcții absolut gratuite pentru toți. Iar pentru cei care doriți să mulțumiți, puteți să recomandați canalul unei persoane dragi vouă sau puteți să distribuiți acest videoclip pe un site de socializare sau într-un grup din care voi faceți parte. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc încă o dată și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Haideți să vedem! Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales acest tarot. Mie mi-este foarte, foarte drag. Hai să vedem ce mesaje avem aici pentru voi. Și a început citirea. Justiția și cu 4 de monede. Foarte sigur vă văd pe voi. Iar în alte cazuri este ca și cum simțiți că în sfârșit se face dreptate. Simțiți că în sfârșit aveți o claritate mentală. O relație devine mai stabilă. Cineva nu vrea să renunțe la voi, cineva stă aici în gardă. Văd un final care urmează, da? Poate ați ținut voi aici neapărat ca lucrurile să funcționeze într-o anumită direcție și văd un final. În alte cazuri, poate e vorba de o despărțire, de un divorț, de o demisie a cuiva, deci cineva pleacă de la un loc de muncă. O noutate pentru voi într-o situație de criză, într-o situație de blocaj, este ca și cum studiați ceva nou, analizați ceva nou, ceva se petrece aici pentru voi.
Văd o decizie pe care cineva o ia și care are o influență asupra unui grup mai mare de oameni. O decizie în privința căreia s-a tot așteptat mult timp. Cineva a tot așteptat. Poate este ceva ce ține de zona locului de muncă sau în alte cazuri poate să fie vorba de o relație în care în sfârșit lucrurile sunt închegate, în sfârșit reușiți să reparați relația, culegeți roadele. O pasiune care se reaprinde într-o situație, într-o relație. Apare judecata de apoi pentru voi. Dar simt că e vorba de o bucurie, nu știu, parcă ați vrut să faceți ceva, s-a întâmplat un lucru mai puțin plăcut sau se întâmplă un lucru mai puțin plăcut. Parcă schimbați puțin tonul, schimbați puțin valoarea. Dacă e vorba de o relație, în urma unei situații tensionate sau în urma unui final, aici voi deodată creșteți foarte mult. Dacă e vorba, nu știu, deci de o relație aici, relația devine mai stabilă, mai închegată, învățați lucruri împreună, faceți lucruri împreună. În alte cazuri, dacă ați întrebat de zona profesională, aici urmează un final, cineva își dă demisia, cineva pleacă, poate chiar voi. Iar apoi relația cu persoanele de acolo, de la locul de muncă, să știți că vor fi ușor diferite. Păstrați legătura, nu știu. Alții vă văd că e ca și cum vreți să mergeți pe cont propriu din punct de vedere profesional. Nu știu ce vreți să faceți aici, dar e ok. Să vedem mai departe. Cinci de bâte. Aici să știți că poate să fie vorba și de o despărțire. Asta dacă știți că sunteți într-o astfel de situație. Da? Dar e o despărțire sau se finalizează lucrurile, dar într-un mod în care nici nu v-ați fi așteptat. Și văd iarăși o suferință pentru un copil sau pentru o persoană mai tânără. Niște discuții în contradictoriu care pot apărea, văd aici, în urma acestei decizii. Parcă cineva nu cade de comun acord asupra unei situații. Văd un stres, da? Un stres care ține de un copil, de o noutate plăcută, o veste bună care iarăși poate să apară. E ceva ce ați așteptat voi de mult timp. Acum creează puțină agitație în momentul în care se produce, dar este ca o veste de pace pentru voi, este ca o veste bună, eliberatoare în cele mai multe cazuri și asta este absolut fantastic. Șapte de bâte și soarele. Voi, până la urmă, în toată această poveste, reușiți să ieșiți victorioși. Succesul este pe strada voastră. Sunteți foarte bine aspectați. Dacă e vorba de o relație, se oficializează, se întâmplă ceva. Pentru cei singuri, vedeți că trebuie să vă eliberați dintr-o situație în care sunteți. Ori încă sunteți cu gândul la o persoană din trecut, ori în alte cazuri încă, nu știu, mai colaborați sau mai vorbiți cu o persoană și tot stați cu gândul la ea. Eliminați situația de acolo pentru că vă așteaptă ceva mult mai bun, mult mai frumos. Foarte interesant. Haideți să vedem și o carte oracol pentru voi. Sfatul din partea cărților oracol este să mergeți în profunzime, să vă ascultați intuiția, să ascultați ghidarea voastră interioară, pentru că acolo se află multe răspunsuri. Iar energia generală pentru voi este să eliminați blocajele. Acum e momentul, eliminați blocajele. Poate aparent este dureros pentru că văd aici că voi nu vreți să renunțați la ceva anume. Sau cineva anume nu vrea să renunțe la niște bani, la o situație în care se află. Dar gata, da? Apare finalul și apoi creșteți. Creșteți din punct de vedere profesional, crește relația. În alte cazuri. Dragii mei, acestea au fost previziunile și pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți.
Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar pentru cei care vreți să mă susțineți în acest proiect, tot ce trebuie să faceți este să dați acest videoclip unui prieten sau să recomandați canalul unei persoane dragi vouă. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi cât mai frumoasă să aveți. Dragilor, acestea au fost toate cele 3 citirile. Vă mulțumesc frumos încă o dată tuturor și vă urez multe gânduri bune și vă invit cu drag la încă o altă citire dacă vreți să mai vizionați. V-am pupat!